Uite aici fondurile noastre de decolorare. Dar ce sunt aceste fonduri de decolorare? După cum vedem, plecăm de la nivelul 1 până la nivelul 10, iar fiecare nivel, fiecare treaptă de culoare are un pigment rezidu. Acest tabel trebuie să-l salvați neapărat pentru că o să vă salveze viața în momentul în care trebuie să formulați o culoare, mai ales când trebuie să decolorați părul. Dacă vrem să utilizăm o culoare permanentă și să trecem dintre o treaptă 1 până în treapta 4, trebuie să știi dinainte că fondul rezidu pentru treapta 4 va fi un roșu, iar roșul se va neutraliza cu verdele. Asta înseamnă că în meniul nostru de culoare trebuie să punem pigmentul neutralizant pentru roșu, care este verdele. Dacă intenția este să facem un patru natural, iar dacă noi după ce am decolorat părul vom aplica doar un patru natural, cu siguranță va fi un patru foarte cald. Din acest motiv trebuie să utilizăm în formula noastră de culoare pigmentul verde. Iar dacă vrei să știi mai multe informații despre cursurile noastre blond și colorimetrie, accesează linkul din bio de la profil. Iar noi vom răspunde la toate întrebările tale.